bună, numele meu este Madalina Giurca și astăzi o să filmăm Minecraft alături de Seven. O să jucăm pe mapa mea. Adică Seven nu mai intră. Căilene. Ia uzi, intro lui Infinity. Deci Infinity este lângă mine. O să fac o promovare, să vă abonați la el toți youtuberii din lume. Dacă vă abonați și la mine și la Infinity, vă fac promovări. Și la mine, că fac canal acum. Și Infinity vrea să vă spună ceva. Aș vrea să fac o promovare lui Jack Frostmiller. Să-i dați like-uri și subscribe. Și mie tot la fel. Acum mergem în căutare de un villager. Am văzut un villager pe aici, zombie și mă dau pe normal, să fiu corect. Murim, asta e. Eu facem praf zombie. Nu pot rezista, nu pot rezista. Iar intro lui Infinity. E super. Să vă abonați la el. Să vă abonați la el. Da, Infinity e bucuros că avem 53 de vizionări, o grămadă de abonați și 13 like-uri la un video. Vreau să facem o grămadă de like-uri. Câți? 256 ai în cod. Exagerez. Mă, nu vede că... Bune. Asta ai făcut și acum. Și să știți că acesta este al doilea episod din sezonul 1. O să mai fac acum un videoclip cu Infinity, să vă uitați la el. Ce să vă mai spun? Vă abonați la mine și la el. Și să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să mă las de YouTube sau Infinity să se lase. Deci eu pot să fac 4 porții. În 4. Mergem cu 2. Deci mi-a ajuns. Am 5 aeruri, mergem. Așa. Și aș mai vrea să mai fac o promovare lui Flame Madeline. Să vă abonați la el. Și dacă găsiți pe unul, Silva Andrei cu poza lui Ronaldo, să nu vă abonați la el, care are niște videoclipuri proaste. Deci a zis că face videoclip cu Clubul Minerilor, deci nu se vede acolo că ce Club Mineri. E negru tot. Eu îi spun de YouTube. E praf. Play Madeline nu mai știe câte ceva. Și are 8 abonați.
Să-l felicităm pentru suma de 8 abonați! Noi avem 12! Să-l felicităm pe Infinity cu 12 abonați! Și eu am de-abia 3 abonați! Ura! Da. Mai trebuie Infinity dacă am 3 abonați. Nimeni nu știe că am 3 abonați. Filmez deja de 5-34 minute. Am să ies acum afară din această peșteră infernală. Să mă dau, nu știu pe unde e ieșirea. Uite. Uite mă, aerul, nu treceam pe lângă el. Îmi plac toți youtuberii. Și de Play îmi place că joacă bine, da. Să-mi teste pe mine când ai puțin lag. Și eu cred că o să am multe videoclipuri, multe laguri. Filmez 36, 38. Am departe. Pisica mea, Da, dacă se aude zgomote, frate meu se uită la pisica Miau și Max Infinit. Eu nu prea vorbesc în videouri, mai mult mă concentrez. Fii atent, uite-te că filmez frumos. Nu, filmez de 8 și 20 de minute. Deci la 10 o să încheiem filmarea. Hai să ieșim afară din această peșteră, să mergem să ne facem casa. Aici mergem să ne facem o casă frumoșică. Frumoșică. Uite. Uite aici. Uite. O să fac așa.
încheiem cu acest episod. La revedere, lume! Să nu uitați să-mi dați like și subscribe, să-i dați lui Flame Adeline like-uri și să vă abonați la el. Și la Infinity tot la fel să faceți. Și dacă mai vreți videoclipuri, să ne spuneți în comentarii. Hai, ciao, vă pup!